Robert și Aneșcăm un joc mai nou, Standoff 2. Nu sunt eu expert în acest joc, dar mă descurc. Nu uitați să vă abonați pe mediul Robert Zanfer, follow pe Instagram, pe Facebook Robert Zanfer, mă găsiți și pe Instagram și pe aici și pe Facebook. Ce să vă mai spun? Și cât un like. Cred că mulți joacă, foarte mulți joacă acel joc acesta. Ce să vă mai spun? Știți deja și voi ce să faceți, regula canalului, ori dați un like, ori nu vă mai uitați. Sau vă uitați, dar ce vreți. Haide. Hai că nu stau după tine, eu trebuie să fac filmuleț. Hai, nu mă enerva, nu mă enerva. Am spus să nu mă enervezi. Ce spun eu, ce face el? E imposibil. Gata, băieți, mi-a intrat. Auzi melodia. Și așteptăm. Că nu prea sunt foarte bun acest joc. Dacă nu știu de ce. Nu vreau să fiu terorist. Spune că sunt terorist. Vreau să fiu urmă. Vreau să fiu terorist, adică nu vreau să fiu polițist. Mai spune că sunt terorist, hai că vreau să fiu terorist. Haide, terorist, vreau să fiu terorist. No, ce-am spus eu, ce sunt eu? Poliție sunt, nu-mi place. Foarte-mi arată. Asta e eu. Nu, așa. Băi, ce m-a luat. M-a făcut brânză cu camera. M-a luat ce? M-a făcut. Să urc repede pe scări. Ah, ce m-a luat. E nervic. Vaca în pușcă, merge. Ui, ce m-a luat. Sigur la roșu nu pe aici. Păi ce mă ia ăștia?
m-au văzut. Bă, mi-era lamă. Ce să vină să fac? M-a făcut. Bă, nici nu eram pregătit. Na. Nu, iar mai e prost. Știam, mă. Da. Nu-mi fac locul ăla. Acum vedeți și voi de ce nu-mi place. Haide bă, dați-și mi o armă bună. Frate meu mici. Zero, zero. Cam acesta a fost episodul de la noi, să vă abonați de YouTube, Robert Zamfă, like, subscribe, clonțăpel, la revedere!